Salutare tuturor, este eu și bine v-am găsit la mapa aia cu parcurs. Deci continuăm, facem continuarea. Hai să dăm drumul. Am uitat că sunt pe margine. Dar nu eram pe margine. Aici. Aia e foarte greu parcurul, dar trebuie să știi să-l faci. Și eu nu prea știu, n-am făcut prea multe pomulași. Da, era asta pus aici. Așa. Mă dau puțin mai spate. Acum unde cad? Acolo. De ce, mă? Pe bune, mă. Băi, eu sunt la un parcurs foarte ușor și mor. Uite, mă. Bă, dar mereu vine în colțul ăla. Da, mă, să încep mai de aici. Acolo, na, uite aici. Stau lipit de asta. Așa. Mai ușor. Dau de aici. N-am reușit să sar pe aia. Lasă-mă pe asta, uite așa, asta, uite așa. Da, să mă culc. E puțin, cam greu. Am zis puțin, nu mult. Îl punem aici. Am uitat că sunt pe ăsta. Măcar am luat ăsta. O tot ceapa, mătii. Bă, dar nu mă le-am luat pe amândouă. Așa, dă-l jos și ai. Dar nu pot să sar pe asta. Mă, da. Toți musca, mătii. Mă chinui să filmez și tu mă gâdi la picioare. Și mă derutezi. Aoleu, ce mă enervează. Urcă odată. Nu pot să fac parcurul ăsta. Uite, băi, frate, că nu poți să faci. Uite că nu vrea să sară caracterul ăsta. Nu vrea să sară. N-am mă cam. Și acum plouă. Bă, că cam așa dacă trec eu mai înainte, că mă și enervează. Ăsta de ce le închide?
și enervează. Nu pot să trec asta. Bă, ce mă enervează, băi frate, ce le pune bă aici? Nu iată că le pun aici. Pe bune. Mă, dar de ce n-a pus mă un chest? Mă, dar asta nu vrea să se dea jos, că cam aș pe măsa care a făcut-o. Ia uite, băi, frate, bă. Aoleu, cade mereu pe lângă. Asta-i chior. Bă, dar e chior rău ăsta, mă. Nu vrea să sară deloc. Mă, dar eu m-am culcat. Of, doamne, de ce te cazi tu, mă? După aia. Ce mă enervează că plouă? Uite-ți ceapa, mă, ți dacă trec înainte, că eu nu trec niciodată de asta. Și am aș pe măsa. Hai că mă și enervează. Mai cel mai mult mă enervează. Asta. Deschide-mă asta. Păi ăsta e și mai greu. Ce mai pe parcurs e ăsta, mă? Și mai am o grămadă. Uite o spatul, mate. Toți oaia pleacă. Cum este măsa? Am venit înapoi. În sfârșit s-a oprit ploaia. Nu credeam că o să fie așa de enervant parcursul ăsta. Păi ăsta cum naiba-l trec eu, mă? Nici pe ăsta n-am cum să-l trec. Deschide asta. Că cu coamă. Uite, mă. Oh my god, în lavă. Putuți. Să nu vă zici că iar începe să plouă. Opa, am măcar un chest. Ce s-o stă aici? O să le luăm pe toate. Tam. Și mai luăm și pe asta. Să sar ca un iepure, bă, ce șmecher. Ce mă enerv. Vează musca asta. Cum faceați că era muzică. Bă, dar sar, mă, în pista mătii. Odată. Asta nu vrea să se ducă în sus.
mă enervează lava asta. Deci trec mai departe, frate, e prea greu parcurul. Ce parcurs mai e și ăsta? Odată cur, nu parcur, cur. Ăsta nici nu-i parcur, e, oh my god, e și mai greu. Ce mă enervează! Și încă mai am asta de sărit sus și nu am... Ce mă enervează pancartele astea. Nu ai cum să faci parcurs. Nu ai cum. Fără mâncare, fără nimic. Nu. Haide-mă, asta nu merge. Trebuie să dai așa. Trebuie neapărat să dai așa. Că altfel nu merge. Haide mai repede. Nu sabia, mă. Oh, luci. Prost Minecraft, trebuie să-mi instalez altul. Ăsta nu e bun. Oh. Dar o să ne uit. Dar o să încheiem și noi acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like și noi ne vedem data viitoare.